care altul de când eram copil, ascultând fericit muzica de pe vinil. Nu realizam prea multe, eram doar un puștan și nu țineam cont de bani de ani și nu eram golan. Dar crescând am dobândit respect în cartier, nu zic eu că sunt golan, doar privește în cazier. Probleme cu poliția, dorința și ambiția m-au ajutat să îmi doresc să-mi depășesc condiția. Și nu băgam la sală, dar băgam verde la scară cu băieții care-i cunoșteam din școala generală. Erau destul de mulți, oricum n-am să-i enumăr, că toți m-au uitat. Doar unul singur mă sună, câteodată să mai spună: te pup, noapte bună, sper că ești bine unde ești și că duci o viață bună. Dar frate, mulțumesc, știi că sunt atent și că încă am vicii de care sunt dependent. Muzica e drogul preferat și ea mă ține treaz, mă ajută să-mi revin când cei din jur m-au ars. Ți-am zis să ai grijă și abia acum constat că viața e dură când ți-o iei în gură, chiar și de la frați. Nimeni nu te ajută, trebuie să faci totul singur. Bazează-te pe tine, întotdeauna să fii sigur. Nu te da bătut, continuă să speri. Și atunci când ai de greu, nu trebuie să disperi, că Dumnezeu e sus și ne dă doar lucruri bune. Când vrei să te simți mai bine, doar spune o rugăciune. Uite, eu am familie, mi-am găsit locul și am să lupt până la capăt ca să-mi ating scopul. Mi-am atins visul, acum fac muzică și nu zic că nu e bună de nimic. Bă, un copil trebuie să apară în mai puțin de o lună. Tot ce vreau e să îi las lui o viață mai bună. Tu trage pe coate, pune mâna pe carte, îmi vei da dreptate atunci când o să ajungi departe. Deși te vreau departe, acum te vreau aproape. Va fi bine la final, știi că timpul ne desparte. 2-2-2-2 Phoenix Records, bătrânul, 2016.